Acum 10 ani sunam pentru prima dată clopoțelul la Bursa de Valori București. O decizie curajoasă de a deveni pionier pentru proiectul AEO. Decizia asta venea în continuarea ideilor pe care am construit business-ul, pe care le-am împrumutat de la Warren Buffett și Charlie Munger. Deci o deschidere mentală a antreprenorilor față de piața de capital. Încă de la primele profituri pe care le-am avut în 2008, le-am capitalizat integral și ne-am transformat în societate pe acțiuni, o abordare atipică pentru antreprenoratul românesc. În același timp, listarea nu a fost o decizie ușoară. În primul rând pentru că negociasem deja o rundă de investiții cu investitori privați. Și de pe bursă am fi atras, urma să atragem în urma negocierilor, o sumă mai mică, doar 150.000 de euro versus 200.000 de euro pe care îi aveam pe masă. Literalmente, muncisem tot anul să pregătim un memorandum de investiție, era în forma lui finală și urma să-l semnăm în decembrie 2014. Iar în noiembrie 2014, Bursa de Valori ne-a vizitat să ne povestească despre planul lor cu piața AEO. Lumea supraestimează ce se poate face într-un an, dar subestimează ce se poate obține în 10 ani. Călătoria noastră pe piața de capital ilustrează perfect această vorbă. Deși în 2015 aveam deja 7 ani de creștere neîntreruptă, eram o firmă încă mică. Aveam o cifră de afaceri de 2 milioane de dolari. Chiar dacă eram lider pe piața de trading IT și 70% din venituri veneau din proiecte de integrare, din servicii de integrator, din activitatea noastră de partener Cisco, totuși, cifra efectivă era una mică, 2 milioane de dolari. În cei 10 ani care au trecut de atunci, am fost de departe cel mai activ emitent de la Bursa de Valori București. Am derulat 5 operațiuni de majorare de capital, prin care am atras peste 50 de milioane de lei ca equity. Am derulat 9 emisiuni de obligațiuni, dintre care primul IPO, prima ofertă publică de obligațiuni corporative derulate în România. În afară de titlurile Fidelis, nicio altă companie nu făcuse oferte de obligațiuni prin IPO. Am pus acești bani, equity și debt, obținuți în runde succesive de finanțare, i-am pus la muncă. Și, printre altele, am finanțat creșterea organică, accelerată, în ritmuri de genul 30%, dar am și cumpărat 14 alte companii. Și asta ne-a dus la momentul sărbătorii de astăzi, 15 aprilie 2025. 10 ani de Bitnet pe piața de capital, 5 ani pe piața aero, 5 ani pe piața principală sau reglementată a Bursei de Valori. În timpul acesta am crescut de la o companie cu 15 colegi la un grup de firme cu 300 de oameni în activitate. Afaceri de peste 400 de milioane de lei, care înseamnă de peste 50 de ori mai mult decât ce aveam la anterior listării, un profit operațional de 20 de ori mai mare, o creștere a capitalului propriu de 90 de ori și spun asta în condițiile în care, părerea mea de analist financiar este că equity-ul Bitnet este subevaluat între 2,5 și 3x. Așa cum arăta astăzi domnul Radu Hanga, evident, la sfârșitul zilei, măsura succesului oricărei companii este evaluarea ei, prețul pe care îl pun investitorii pe acțiunile companiei. Dacă ne uităm la Bitnet, la sfârșitul primei zi de tranzacționare, în 2015, discutam de o companie cu o valoare de 7,5 milioane de lei, 1,5 milioane de euro. De la listare până în prezent, valoarea de piață a companiei Bitnet a crescut de aproximativ 14 ori. Asta într-un context al unei piețe care, la rândul ei, a crescut, dacă ne uităm la indicele BET, cu aproximativ 220%.
Deci o performanță remarcabilă care arată lucrurile bune care s-au întâmplat acolo, la care îmi doresc să cred că și Bursa de Valori București a contribuit. Acționarii care au călătorit alături de noi au înregistrat o creștere a investiției de 14 ori, în timp ce indicele BET a crescut doar de 2,3 ori în acei 10 ani. Această creștere pe care am menționat-o în cazul acțiunilor BitNet, în cazul capitalizării BitNet, vine după sau în ciuda scăderilor înregistrate în 2024 și 2025. Motivul pentru care sunt în mod deosebit mândru de ziua de astăzi este faptul că povestea BitNet este o poveste win-win-win, care ilustrează una din ideile mele favorite. Bursa de valori, investiția în acțiunile și obligațiunile emise de companii locale, este un joc infinit. Nu este un joc cu sumă nulă, ci dimpotrivă se poate crea o spirală virtuoasă, generatoare de valoare pentru toți actorii implicați, pentru acționari, pentru investitorii în obligațiuni, pentru angajați, pentru creditori, pentru clienți. În esență, în felul acesta se generează bogăție națională. Sunt Cristian Logofătu, finanțist, antreprenor și Ironman.